Salutare, oameni buni și bine v-am găsit azi la un nou video pe canal. Astăzi avem o mașină interesantă din festival, mă refer. Așa că o să jucăm o mașină din festivalul anterior, că totuși o mașină din 2023 și destul de distractivă. Să vă arăt un pic sezonul de săptămâna aceasta, să zic așa. Mașini vechi, după cum puteți observa, dacă vezi Volkswagen din 76, de când era bunicul meu, sau Emuri 356 C64, ăla-i Porsche? Arată Porsche, dar nu mi-aduc aminte nimic acum. Mă rog, în 64. Așa. Aici aveți un Koenigsegg Regera 2016 și un Porsche 918 Spider. Aici puteți câștiga un Nissan GT-R din 2017, un Ford Mustang din 69, un Corvette din 60, multe mașini vechi și Koenigsegg GC8S. Cam astea ar fi, să zic așa. Restul nu e nimica să mă dea pe spate. Dar, înainte să... Înainte să încep, vreau să fac cursa cu acel Miata, pentru că vine săptămâna următoare și sunt curios să văd cum e interiorul, cum se conduce. Cu mașina asta n-am apucat să fac video sezonul anterior și am zis că o să fac un video cu ea. Așa că suntem aici. Așa arată exterior. E un hatchback drăguț, destul de futurist și modern și interesant de condus. Dar da, mă rog, bănuiesc că cei care sunt fani Hyundai sau ați văzut vreun review sau v-ați interesat, e un model electric. Are buton de all-wheel drive și de drift. Suntem pe spec de racing, pardon. Avem slick-uri. Interiorul e... La mașina asta aș putea spune că într-o final e reușit. Uite, adică o să fiu răutăcios un pic, dar e greu să mă abțin. Cum așa au reușit să facă, chit că sunt statice? Băi, o poză cu tableta acolo. Pare că ecranul ăla funcțional. Sunt câteva mașini, nu dăm nume, în care merge cât ăsta în centru și ecranul ăla din dreapta e stins total. N-arată absolut nimic, să arată o poză cu mașina seacă. Uite, ei au pus acolo un meniu din joc făcut poză la momentul respectiv. La fel, temperaturile astea de aici nu funcționează, din păcate. Mașina asta, dacă ați văzut din review-uri, momentan pe spec actual, pentru că nu pot să schimb decât între all-wheel drive și drift, are și modul să facă sunete ca și cum schimb trepte. Simulează ca și cum avea trepte prin sunet. E foarte simpatic. Sunteți pregătiți să fiți uimiți un pic? 3, 2, 1 și 100, 200, 300. A durat ceva, de 200 și 300. Și pe aia, după cum puteți observa, trage destul de puternic, bine. Are 1835 de cai parcă, sau pe acolo pe undeva. 400? Da, 1804, 1850, 1856, 1860, 1873, 1874. Ok, 1874 de cai pe o mașină de botonă 800 sau pe acolo. Suficient de mult. 423, suntem pe specul de top speed, adică avem aero dat pe minim și pe față și pe spate. Și singura chestie de care m-aș putea plânge așa ușor ar fi greutatea mașinii. Se simte pe viraj, se simte pe... Dar uite, prinde un 426, 427. Dacă mă duc la pantă, cred că se face 430, 428. Pe destul de rapid, puteți observa cum virează un pic. Dar totuși un hatchback electric care prinde 430 aproape e destul de ok. Pe frâne se blochează des frânele. Dacă dai aero pe maxim începe să se controleze diferit. În momentul de față mașina tinde să se rotească foarte agresiv. Dacă tragi de direcție
tinde să intre în drift cu slick-uri, cu aero pe minim. Ia, o trecem pe drift. Faza e că pe drift n-are unghi de întoarcere pe roțile de față și avem și slick-uri. Faza e că mașina asta are atât de mulți cai încât nu fac o diferență foarte mare acele slick-uri. Întrebarea mea e ce temperatura cauciucurile când mă duc roțile la 300 la oră pe spate. 235, 240, fai de coa. Încă ăștia pe reșine 36, 36, încă cresc bari pe spate, nu te muca, am ajuns la 37 și pe fața în 37. Da, e ceva... Mâna pe no drive. Pentru drift, cred că o să-i pun suspensiile alea de... Așa e și diferit. Parcă nu pot să umblu la diferențial, dar de-aia are și modul de drift. Într-o manieră ciudată face drift mai bine așa pe off, cu all-wheel drive activ. Dar... Totuși, pe aero minim nu se ține deloc rău. Mamă, s-a dus la... Nu știu dacă vrea să țină pasul cu mine, dar n-are niciun sens. Așa, bun. Hai să vedem cum acel Mazda din următorul episod, să vedem cum se conducem. Mi-a dat wheel spin-ul? Nu mi-a dat wheel spin-ul. Așa. Playlist. Și vrem asta. Aoleu. Deci aici ce mașină? Mitsubishi Montero. Ne interesa ăsta. Să vedem cum e. Oricum, eu sper să-i bage tuning. Să ai măcar 2 body kit-uri. Dacă nu să ai opțiuni de tuning serioase cu mașința asta, sper, că știu că sunt disponibile. Ar fi păcat să nu bage. Talpa. Deci te poți da jos capotam. De cai. Și interiorul... Ha! Puțin surprins. Are apucături de Mini Cooper la interior, pe partea de ceasul ăsta, rotund de așa mari. Bă, se simte că e mașina ușoară. Vrea să fugă spatele, dar atât și să-i punem o aripă nesimțită și cauciucuri mai bune. Mașina asta să fie o bestie la circuit, presimt eu. Este puțin drift. Ca interior, nu mă dă pe spate. Acest mini ecran arată pur și simplu ridicul, este cel mai mic ecran pe care l-am văzut. Dar așa cum e stock, foarte manevrabilă, foarte predictibilă. Și deja am bătut recordul. Nu e rea. Acum sper ca pe tuning să fie ce trebuie. Și na. Vom afla în următorul episod. Ce să zic. Să ne întoarcem la Hyundai-ul nostru. Deci, așa arată specul de sprint și cam atât. Dacă vrei să faci de circuit în 430 top speed, renunți un pic la top speed și te duci în 380. Dar diferența e destul de mare. Uite, o să conducem până...
Mergem până acolo. Turn around when it is safe to do so. Launch control-ul e așa plictisitor. Turn right. Sunt curios dacă fac așa. Da. Uite. Asta a fost un graș cu 100 la oră. Turn left. Turn left. Deci chiar am început bine pe trasul ăsta de circuit, curbe la 90 de grade. Băi, e ciudat pentru că e electric, n-au niciun motor, n-au nicio turație și am impresia că sunt foarte lent și când mă uit în dreapta și văd cam 90 la oră, îmi dau seama că, na, de-aia se chinuie să mă ține pe stradă. De-aia cauciuc pe aderența. Și am vrut dacă fac așa. Mă, văd că tot fuge un pic de spate, dar fuge mult mai puțin față de când am aerul pe minim. Așa că ne ducem pe secțiunea asta rapidă de autostradă și probabil o să ieșim în dreapta și ne aruncăm în stânga, bănuiesc eu. Da, am avut dreptate. Aici la următoarea străduță. Hai să vedem. In 400 meters, turn sharp left. Ce bine a prins frâna. Turn sharp left. Frânează puțin mai agresiv acum cu aero pe maxim. O să strâng mai tare de frân până blochezi roțile. Ceea ce e ideal. Cam 1.4. Nu e wow, dar e mai bine decât cum era înainte. Singurul avantaj, să zic așa, e că puterea 2800 de cai nu dă instant tot așa stilul racing-ul, dă lent în funcție de turație, știi? Și chestia asta îți conferă un control foarte bun al mașinii. Dar pot să fac stânga-dreapta total, fără frica să pierd aderență și chiar pot să accelerez pe viraje destul de agresiv. Față de ce făceam înainte, când îți dai blan așa pe viraj, intra în drift, pur și simplu rupea tracțiunea. Dar o rupea urât, la modul că te luptai cu mașina să ții pe stradă. Acum e un kart. E un kart electric. Silențios, foarte rapid și greu. Dar totuși controlabil. N-aș vrea. Mă duc înainte și fac un motor alert. Să facă recalculare de tot. No, deci slicurile astea pe pământ sunt un no-go. Hai să recalculabil. Așa, bun. Sunetul. Vă recomand să vă uitați la review să vedeți cum e faza asta. Gen, funcționează padelele stânga-dreapta și funcționează și partea de turație și arată, sună momentan. Sunt sigur că au făcut o treabă foarte bună cu chestia aia. Toată lumea e mulțumit de rezultat. Știu că sunetul e simulat prin boxe, dar au făcut o treabă bună. Și ăsta e motorul cu o treaptă, cum ar veni, modul full EV, în care nu s-aude. Opa. Da. Deci se și de la greutate și de la aero se ține foarte bine pe viraje, cum am așteptat. Ține destul de bine și pe frâne. Doar că trebuie să ai puțină grijă să nu faci și asta, să nu grupe acceleze prea tare, că are putere să... în sub 100 la oră are putere să o tracțiune foarte rău. Dar pe total, dacă vă uitați de rapid o mișcă aici în oraș, cam cu 120 pe stilul Formula 1. E impresionant pentru hatchback, zic eu. Totuși, mașina asta e în clasa S2 955 999. Are ceva aerodinamică, dar nu e un hipercar totuși. Dar se comportă ca unul. Asta e partea interesantă. Adică în clasa ei și îți conferă și foarte mult control. Bun. Așa. Și ca aia să fie silențios așa, n-auzi absolut nimic.
Sau de sunetul de plăi și de apă la neuri. Deci am ajuns la 200 plus în oraș. 280 cu greu. Îmi trebuie încă 3 stăruțe. Wow! Cât de tare a făcut wheel spin, eram putut să-mi drept. Așa... Ne băgăm office aici, trebuie 3 stăruțe, da? 33. New private best, super. A, 43 km am înțeles. Da, nu ne interesează. Hai să vedem dacă o putem face de full drift. Deci tuningul de motor 1890 de cai. Stoc de 1640, are tonă 700 și acum are o tonă 700 cu motorul stoc. E mai ușoară, dar tot se simte la fel de grea, să știți. Și așa are o tonă 1927. Wow! Mult. Ăla e cuvântul, mult. Așa, suspensii. Rally, Sport Race. Deci nu avem suspensii de drift deloc. Ok. Da. Nu, ăsta. Drift. Avem diferențial de drift. Cu pneuri de drift. Și cu mod de drift. Și ar trebui să fie ceva rău de tot. Cred că o să rupă tracțiunea în ultimul hal. Cred că o să fie un struggle constant. Nu sunt sigur. Asta cred. Hai să reducem aerodinamica asta. Oricum are multă aerodinamică. Produce foarte mult downforce și cu ele pe minim. Așa. Și na, fiind electrică, n-are cutie de viteză de drift. Hai să ne ducem aici sus. Pe aici parcă era. Cred. Nu sunt sigur. Da. Acum talpă. Drift. Hai să vedem. Mamă, că... Deci ploaia asta nu mai este deloc. Oh! Parcă simt puțin asistența pe față. Poate mi se pare, dar... Oh! Vedeți? Asta e problema când ai un unghi de bracare suficient de mare. Nu poți să o recuperezi dintr-un unghi extrem. În momentul de față are un... Da, are un control ciudat. Nu știu să zic. Așa când ia puțină viteză, începe să fie ok. Uite, acum avem deja 100 plus. Face prea des stânga-dreapta, dar la modul ciudat, adică nu leagă... Să nu leagă driftul. Nu are continuitate, simte ca și cum all-wheel drive-ul vrea să preia și vrea să o îndrepte. Acum așa e. Și drift zone failed, ok. Mai băgăm office. Deci în momentul de față nu arată prea bine pe partea de drift, mai băgăm office. Nu vreau să mă plâng de direcție neapărat, dar trebuie să mă văd și eu un pic cu mașina. Nu prea îmi dau seama cu accelerația încă unde trebuie să o plasez, dar ne învățăm. Uite, cam așa ar trebui. Chestia asta, nu mă așteptam să duc atât de mult în partea aia. Mă așteptam să duc un pic, dar nu atât de rău, s-a dus rău. Și aici mă așteptam să nu ajung în poziția asta. Iar două fail.
partea aia de spate cred că au 800 grade. Vedeți și asta aici, eu deci pot să face drift invers. Da, BMW-ul ăla e parfum de fluie. Da! E prima mașină care în full drift mode mă răsucesc atât de ușor și nici nu merge recuperat, adică în momentul în care se duce în direcția aia, dacă îi depășesc foarte puțin unghiul în care poate să-și revină, nici cu frână, nici cu frână, nu se duc, pur și simplu se duce în continuare în direcție ei, nu ignoră comenzile, e ciudat. Pare să fie de la greutatea mașinii, de cum se simte. Cred că de la prea multă accelerație, nu sunt convins încă. O să las un pic mai moale. Cred că reușim. Oh, uite acum, ați văzut cum s-a îndreptat deodată și a început să se ducă înainte rachetă. Deci chestia aia te cam sperie un pic, știi? Adică nu prea te aștept să se întâmple așa. Acum, nu e nevoie să ajung până jos să vă zic de concluzia mea la această mașinuță. Pe all-wheel drive, pe partea de drift, cu slick-uri, e mai distractiv decât ce fac eu acum modul de drift cu cauciucul de drift, cu diferența de drift. Ăsta e adevărul. E mai ok pe all-wheel drive. E mai predictibilă, e mai mult control, e mai greu să o rotești. Așa. Mașina asta clar o să exceleze în circuit cu aero pe maxim și la sprint, dar la sprint aș lăsa aerul la jumate, nu l-aș da la maxim. Acum depinde, dacă trasezi prin oraș sau traseul ăsta complicat cu curbe din acestea stilul drift, să zic, sau unghiul de 90 foarte multe, lăsați aerul pe maxim. Dacă puteți să modificați mașina înainte să înceapă cursa. Altfel, pe sprint, o țineți frumos pe aero minim dacă reușiți să o conduceți pe aero minim, să faceți performanță, recomand. Accelerația e puțin mai bună, top speed-ul e mai bun, dar în general accelerația se va simți imediat după ce ești în și îi dai blană. O să acționeze mai rapid în 300 plus. Și pe aer pe maxim acționează bine, dar cred că dacă fac o comparație între aero minim, aero mediu sau aero off, cred că sunt cam 2 spre 3 secunde diferență între ele. Uite ce puncte am făcut. Chestia. Mai ieși pe jos. Pur și simplu am lăsat-o mai moale și cu accelerația am început să frânez puțin mai des. Am vorbit prea devreme. Și n-am mai dat atât de multă accelerație și cam asta a fost resetat. Deci am făcut 900.000 de puncte, adică într-un fel nu era de drift, dar mi se pare că e destul de complicat de echilibrat. Destul de complicat. Cred că e un understatement. Trebuie să știi ce faci. Dacă ești bun la drift, n-ai probleme cu mașina asta. Dacă te chinui sau dacă ai nevoie de obicei de mașină de drift, se zice că joci după tastatură. Așa înseamnă pentru tine la drift. Dacă joci după tastatură, o să te chinui, o să te enervezi. Nu cred că e prea plăcut. O să merg înapoi să fac de stradă. Dar cam asta e mașinuța de azi. Ia, deci trebuie să fac suspensia asta frumos. Trebuie să punem diferențial înapoi. Așa.
Cauciucurile. Sigur, turii disponibil. Bun. Cam ăsta ar fi videoul de azi. Să spuneți ce părere aveți de acest hatchback. Mie mi se pare surprins de top speed, surprins de controlul care îl oferă așa, nu știu că nu văd. Ce era cu el, da. Surprins de cât de bine se manevrează la viteze mari și uite acum total stânga. Bine, aveam 200 la oră. Deja începe să simți aia. O chestie care am observat-o la unele mașini și mă deranjează un pic, nu o să mint, pentru că îmi schimbă timpul de frânare. Și urmează dealul ăsta, vară după dealul ăsta, dar toate mașinile, când ai drumul la accelerație, fac o frână de motor ușoară, dar nu fac foarte agresiv. Știți că mașinile au origenul ăla. Nu poți să-l setezi, nu poți să-l bifezi, nu poți să-i faci nimic, nu poți să-l modifici. Și fiți atenți acum la top speed și la turometru acolo, deci a dat drumul la accelerație. E ca și cum aplic frână, eu acum nu frânez deloc. Uite, puteți să vedeți aici la brake, partea dată a ecranului, că e 0% și uitați cât de tare frânează totuși. Asta e frâna. Dacă frânezi ușor, deja începe să frâneze agresiv. Am observat la mai multe mașini și chestia asta în jocuri. Poate că au vrut să mimice cum e și în viața de zi cu zi. Dar în viața de zi cu zi ai opțiunea să-i dai disable să facă coasting, ai opțiunea să controlezi regenul. Chestia asta, de fapt, pe mine mă deranjează pentru că în momentul în care am un anumit acces și frânează mai tare, mă încurcă la viraj. Adică dacă eu vreau să intru în viraj aici, de exemplu, aici, de exemplu, în loc să facă coasting, ca să prindă tracțiune, ea continuă să facă regenul ăla și frânează și asta îmi rupe tracțiunea. Ceea ce e o problemă. Adică ca să fac coasting, eu trebuie să calc accelerația undeva la 5-10%. Ca să facă coasting-ul de care vorbesc eu. Dar, na, asta e chestia care am observat-o. Nu doar Forza, o face mai multe jocuri, o fac. Chestia asta cu regenul ăsta forțat, care este odios. Problema când acest gen forțat și intră și în viraj, tinde să plece de spate câteodată. Pentru că, practic, fiind o frână pe toate roțile, se mută greutatea mașinii pe față destul de mult. Asta e un hatchback. Noroc cu aerodinamica care au ăștia teribil și cu controlul electronic care chiar se simte destul de puternic. Asta a fost video de azi, să spuneți voi în comentarii ce părere aveți de acest Hyundai Ioniq 5N 2023 și ce părere aveți de chestia asta cu regenurile la mașini electrice în jocuri, adică realist vorbind, atâta vreme că eu nu pierd benzină în jocul ăsta și nu pierd curent. Nu văd rostul să am regen, ar trebui să am un toggle în meniu, așa cum e cu uzura la cauciucuri. Disable regen braking on e-cars sau e-vehicles, cum vrei să zică, depinde cum o numesc. E ceva minor, dar cred că are impact destul de mare pe genul de mașini și chiar schimbă destul de mult dinamica cum o conduci la circuit, cum o conduci la sprint, pentru că eu când vine un viraj cum e cel din față, dau drumul la frână și deja frânează destul de tare și vedeți că tinde spatele să plece. Uite cât de rău a frânat. Am ajuns la 250 la 150 în 3 secunde aproape. E ca și cum o frânez așa. Și frâna aia care ați văzut înseamnă 30% apropo. Nu înseamnă 50%, nu înseamnă 80%, e 30% plus regen. Adică practic mașina frânează cu 80% în realitate. Dar na. Cum spuneam, spuneți-mi în comentarii ce părere aveți. Asta a fost videoul meu, sper că v-a plăcut și până data următoare, la revedere! Pa, pa!